Manevrele de prim ajutor cresc simțitor șansele ca cineva să rămână în viață după ce a suferit un accident, deoarece de la producerea unui eveniment și până sosește echipajul de salvare, se decide soarta unei victime. Astfel, cursurile de prim ajutor oferă posibilitatea publicului larg să învețe măsurile elementare ce se pot aplica într-o situație de urgență. Peste 80% dintre români nu știu să acorde primul ajutor. Totodată este important de știut faptul că timpul mediu în care o ambulanță ajunge la locul unei solicitări este de 12 minute. Într-un stop cardiorespirator, șansele ca o persoană să-și revină scad cu 10% în fiecare minut. Deci, de regulă, chiar dacă vine ambulanța după un anumit timp, șansele ca persoana respectivă de a-și reveni complet și a-și recăpăta funcțiile lui normale sunt tot mai mici. Este important să știm și noi să intervenim, pentru că sunt măsuri elementare pe care le putem face într-un astfel de scenariu. Cursurile de prim ajutor ar trebui făcute măcar o dată pe an, pentru ca oamenii să prindă încredere în ei și să le poată aplica atunci când sunt puși în fața unei situații grave. Chiar dacă majoritatea persoanelor obișnuite nu învață să acorde primul ajutor decât după ce se întâmplă o traumă, acestora li se pare important să cunoască manevre ce pot salva viața. E vital, o secundă îți poate salva viața. Care e cea mai importantă manevră? În primul rând, resuscitarea, din punctul meu de vedere, și în al doilea rând, cred că cel mai important e să fim oameni. Eu cred că sunt foarte importante măsurile de prim ajutor. Se pot întâmpla oricând, chiar și pe stradă, chiar și în casă, accidente. Să ajuți pe cineva sau altul să știe să te ajute pe tine, normal că e important. Specialiștii din zona medicală ne recomandă să avem acasă o trusă sanitară cu minimum de elemente necesare și utile în cazul unei situații care necesită acordarea primului ajutor.